Eu nu imaginam că o să fie un proces și pentru mine. Pe mine mă bucură când sunt procese cu mine, că mie îmi plac chestiile astea de meseria mea. Așa o evoluție a eroului, știi? Pe mine m-a frustrat chestia asta, că nu pot să tratez multă lume, sunt implicată în viața fiecărui pacient, nu pot să ajung, n-am cum că sună, știi? Și când am văzut că pot să ajung la atât de multă lume, wow! Și a fost așa o liniște pentru mine și o calmitate. Salutare tuturor! Sunt aici alături de Ana, care, după cum vedeți, are un peisaj superb și chiar înainte să dau record, i-am și spus, eu mă transpun, mă mut acolo în Lisabona, unde este ea. De fapt, cred că lângă Lisabona sau fix în Lisabona. Pe lângă, urmează să ne Pe mutăm în lângă, Lisabona, da. super. Și m-a încântat așa cu priveliștea ei foarte faină. Suntem aici ca să povestim cum a fost experiența ei de a-și crea un produs digital și să vedem așa o discuție ca la o șuetă cât se poate de deschisă pentru că e cu vibe de vacanță. Și Ana, îți mulțumesc în primul rând că ai acceptat invitația mea de a povesti și sunt convinsă că cine o să asculte o să-și ia multe lucruri valoroase, pentru că eu cred că fiecare dintre noi avem propriul nostru proces și e important cumva să vedem exact așa cum e și să ne inspirăm din experiența altora care au trecut prin același proces. Și pentru cine nu te știe încă, m-aș bucura tare mult să zici câteva cuvinte despre tine, să ne spui cine ești, cu ce te ocupi, de ce ai acele portocale super faine pe fundal. Am un business cu limonadă de portocale. Fac produse din portocale. Nu, Ți s-ar încă. potrivi. Da. Bună tuturor! Eu sunt Ana. Sunt medic de profesie și psihoterapeut și cumva sunt omul din spatele Dr. Acupuncture, care urmează să fie o platformă și un spațiu destinat oamenilor cu simptome, care vor să înțeleagă mai mult din spatele simptomelor lor și să se vindece, să rezolve acel simptom de la rădăcina lui. Și astfel urmează cu ajutorul lui Beatrice să creez chestia asta, care e destul de mare. E o platformă care susține pacienții, ghidează și ce am făcut cu Beatrice a fost să reușim să creăm un ghid care să-i ajute pe pacienți să se ducă într-un loc foarte primitor și foarte călduros și nu foarte dur, cum se Mhm, întâmplă de obicei. mhm. Și cu ajutorul lui Beatrice asta am făcut. Am creat ghidul ăsta care a fost greu și foarte frumos. Nu o să mint că a fost greu, dar o să iasă ceva foarte frumos din toată platforma asta și toată evoluția asta a mea personală, pentru că a trebuit să mă bat eu cu balaurii din mine. Cu proprii pitici, cum fiecare avem Exact. palauri și piticii noștri. Exact. Da, eu i-am văzut așa ca niște tauri de iții de coarne și pentru că proiectul meu nu mai există până acum, adică n-am mai făcut nimeni ceva aproape și mă simțeam singură pe lume și a venit și impostorul și au venit și mulți balauri cu care m-am prietenit. Ce We are fain! friends now. Da, ce fain! Eu mă bucur foarte mult că cumva scoți asta în evidență, pentru că, așa cum spuneam și la început, fiecare dintre noi cred că avem propriile noastre provocări și, indiferent în ce etapă ne aflăm fiecare dintre noi sau la ce nivel, din orice punct de vedere, la rândul nostru avem balauri și pitici și toate cele în interiorul nostru și e cumva foarte important să vedem că și alții au și că nu suntem singuri în procesul ăsta care se confruntă cu diferite provocări și să cumva să căutăm soluții. Recunosc că în momentul în care am început să lucrăm, mie mi s-a părut foarte tare. Primul lucru am zis, oh, Ana, dacă e de tânără, uite câte lucruri faine vrea să Da, facă. Cred că este primul impact al oamenilor când te văd. Mai ales că tu da. vii pe un fond, ok, medicină, vrei să vii și cu zona asta de psihoterapie și cumva vrei să le îmbini, ceea ce mi se pare o inovație și mi se pare super tare că ai o astfel de gândire și o astfel de perspectivă la o vârstă destul de fragedă, adică asta e foarte fain. Întorcându-ne cumva în spate, când am început noi să colaborăm, sunt foarte curioasă dacă ai putea să te reconectezi cumva cu tine cea de atunci, Mhm. cam în ce punct erai, nu știu, ce provocări simțeai că ai, ce gânduri aveai, ce te frustra, ce era în momentul acela. Mai era un sentiment de sunt singură pe lume, n-a mai făcut nimeni ceva asemănător cu asta. Am 26 de ani și nu de unde o apuc.
Mhm. și aveam nevoie foarte multă de tine și de toată susținerea ta și toată ghidarea ta. Eram și speriată un pic și neajutorată mă simțeam și era așa, am nevoie de cineva să mă sprijine toată chestia asta, că nu pot să o fac singură, nu am cum. Mhm. Ai mai Și după încercat aia, până atunci să pornești tot procesul? cred, procesul era în mine, dar întâlnirea cu tine a făcut adică era nici măcar flacăra nu cred că era cărbunele în mine, doar că nu tu ai venit cu flacăra și ai reușit să faci un foc de tabără mare. Ce Pentru că drăguț! simțeam că nu pot să fac asta singură și Mhm. nu am framework-ul, nu am sprijinul, nu am ghidarea și după ce că erau așa de multe chestii în mine și voiam să fac atât de multe chestii, să mă mai gândesc și cum să le fac și să mă susțin pe mine, e ca și cum fac terapie singură. Nu prea mere. Nu prea mere. Cum îți imaginai că e tot procesul acesta? Înainte, acum știi cum este procesul, dar cum îți imaginai înainte că ar trebui să fie sau cum îți imaginai că ar fi? Destul de simplu, așa, gen pui pe foaie ce iese, mai retușezi încolo și n-a fost deloc așa, adică Ok, eu nu și cum a eu, fost? eu nu imaginam că o să fie un proces și pentru mine. Pe mine mă bucură când sunt procese cu mine, că mie îmi plac chestiile astea, este meseria mea. Și nu, adică pe mine mă bucură chestia asta. A fost așa o evoluție a eroului, știi? Mhm, Fix așa mhm, a fost. mhm. Ok. Da. Super. Și apropo de faptul că spuneai că a fost așa cumva un proces cu tine, care a fost cel mai mare aha pe care l-ai avut în tot acest Mhm. proces? Sau nu știu dacă au fost mai multe sau dacă n-au fost. Acum când mă întreb asta, cred că aha-ul au fost multe, foarte multe. Ok. De fiecare dată când mă întâlneam cu tine și vorbeam, mai apărea unul. Um, Mi-aduc aminte de un aha de genul, dacă ai sămânța aia în tine și ai lucrat cu pacienți și știi procesul, e foarte ușor să faci un produs digital cum ajuți tu oamenii să faci, pentru că chestiile alea sunt în tine și cred că datoria noastră este nu să tratăm oameni, adică să tratăm oameni, dar asta e datoria noastră, să ajungem la cât mai mulți oameni. Și Mhm. este datoria mea să ajung la pacienții care au nevoie de mine. Și când am aflat chestia asta, pe mine m-a frustrat chestia asta, că nu pot să tratez multă lume, sunt implicat în viața fiecărui pacient, nu pot să ajung, n-am cum, că sună, știi? Și când am văzut că pot să ajung la atât de multă lume, a fost wow! Și a fost așa o liniște pentru mine și o calmitate, că zic, bă, e ok, pot să ajung la multă lume cu Mhm. chestia asta. Ce Asta tare. a fost un aha. După aia mi-am dat seama că e simplu să faci chestia asta. Adică, nu știu, tu ai făcut-o simplă, habar n-am. Dar mi-am dat seama că e simplu să faci asta. Mhm. Un alt aha, au fost aha-uri de fiecare dată. Mhm. Au fost aha-uri în proces, de genul, vorbeam cu tine și îmi veneau idei de cum a fost ultima întâlnire, de băi, nu știu cum să numesc chestia asta, cum naiba e un curs, ce naiba e fapt un ghid. Și Mhm. veneau tot fel de chestii de genul ăsta, de fiecare dată. E fain. Oricum, Da. eu zic că a contat foarte mult că tu ai venit foarte deschisă în proces și cumva te-ai dat te-ai oferit așa complet în proces și ți-ai dat voie să facem și brainstorming, să vedem exact ce și cum. Și cred că asta cumva a contat tare, tare mult în tot procesul acesta. Cum ai simțit că a trecut, nu știu, în sine procesul? Adică cum a fost, nu știu, dacă ar fi să pui un cuvânt la început și un cuvânt la final, care ar fi aceste Mm. cuvinte? Cred că cuvântul de început a fost Ok. speriată la început și la final a fost, cred că, împlinită. Asta ca și cum s-a Tare. simțit în mine, ca Mhm. împlinire. Ce tare. Super, super. Da, cam asta a fost. Mhm. De la.
Da, De la exact. frică la împlinire. Da, exact. Știi că noi tot povesteam că în tot procesul ăsta de a-ți crea un produs sau un program digital, cumva e foarte important să pui punctul pe i, să vezi, ok, care e punctul inițial din care îl iei pe om și care este punctul în care vrei să-l duci pe omul respectiv. Și de asta eram curioasă, pentru că de foarte multe ori, chiar dacă tu îți stabilești, ăsta e punctul inițial, ăsta e punctul ulterior, întotdeauna procesul se simte diferit pentru fiecare om în parte. Chiar dacă tu ai gândit un proces evergreen, care să funcționeze, să reziste în timp, să zic așa, și Mhm. să fie de sine stătător. În sine, procesul, pentru că suntem oameni, venim cu experiențe diferite, cu un background diferit și atunci el se simte diferit. De asta eram chiar curioasă cum s-a simțit pentru tine. Ok. Și dacă ar fi, de exemplu, nu știu, descrii în, nu știu, în 3 cuvinte sau în câteva cuvinte, în câte simți tu, cum s-a desfășurat tot acest proces, că te-am întrebat care a fost inițial și care a fost ulterior și legat de proces, cum s-a simțit în Mhm. lucrul nostru. Care ar fi, cum ai descrie în sine procesul? Păi, având în vedere că am început de la frică, de la necunoscut, de la cum o apuc pe asta, a urmat un proces foarte lin de a citi, de a răspunde la întrebări, de a mă așeza lucrurile în mine foarte ușor, de a veni cu multe idei, a deveni creativă, pentru că am avut spațiu să creez lucruri noi, la pur și simplu la rezultatul final, adică fix ce ne-am dorit, știi? Dar frica de la început, cu necunoscutul și cu foarte multe chestii și cu nici nu aveam un spațiu cât să creez, simțeam că n-am spațiu în mine, simțeam că dau pe afară chestiile alea și am nevoie de o persoană care să mi le ține și să mi le ordoneze un pic, ca să pot să am loc. Eu mă Nu mai bucur știu ce m-ai tare mult. întrebat. Da, e asta, practic în sine, Asta? procesul, cum Asta, da. Da. A fost foarte lin și foarte... Mă rog, eu l-am luat și ca atare, adică am citit fiecare chestie, am răspuns la fiecare chestie, am răspuns în scris, adică întrebările alea erau acolo și ca ghid, dar eu am fost foarte into ca să descoper chestii despre mine. Poate vreau să fac și altceva, poate, știi, adică erau foarte, Apropo foarte de ajutor. de asta, știu că mi-ai spus la un moment dat că ai simțit foarte intens procesul în sine, pentru că, practic, programul este gândit astfel încât între sesiunile noastre tu să parcurgi niște materiale la nivel de teorie, la nivel de practică, Mhm. exerciții, brainstorming, întrebări de săpat acolo în interior și în Da. întâlnirile noastre, practic, să clarificăm lucrurile și să ghidăm lucrurile. Și țin minte că la un moment dat chiar mi-ai zis că procesul acesta intern este mai intens decât ți-ai imaginat tu, că te duce pe Da. tine acolo foarte mult, iar eu mă bucur tare mult că ți-ai dat voie, cum spuneam și mai Mhm. devreme, să intri în proces, pentru că ies la suprafață o grămadă de lucruri, exact cum ai zis și tu. Îți imaginezi la început că, mare chestie, pun acolo 3 cuvinte și am făcut un produs sau un program, dar de fapt este un proces de clarificare interioară, în primul rând, foarte mare și cred că asta am simțit și eu la tine foarte mult, cel puțin pe parcurs, așa, pe măsură ce ne întâlneam, parcă era așa ca nu știu, ca un glob de sticlă pe care îl mai ștergi un pic, îl mai ștergi un pic și se Mhm. fie tot mai clar cumva. Asta a fost feeling-ul meu în ceea ce te privește pe tine. Uh, Mhm. ok, Așa s-a simțit și la mine, pot să zic și asta. ce Așa s-a tare. simțit și la mine intern, da. Ce fain, super. Și dacă ar fi să te întorci, nu știu, la versiunea ta de dinainte de a începe efectiv să lucrăm, să zicem, nu știu, de 3-6 luni, cam, nu știu, ce ți-ai spune în oglindă, având în vedere cam Ah. în care ești și ce s-a întâmplat între timp, dar dacă te întoarci în trecut, în, nu știu, 3-6 luni Mhm. acolo. Da. Cred că mi-a spune că nu trebuie să fac totul singură, că există oameni dispuși să mă ajute și sunt foarte apți să te ajute și să te susțină în procesul ăsta și că să ai încredere în proces, că e un proces minunat în care te descoperi pe tine și crezi în același timp ceva. Ce Cam tare. asta mi spune. Da.
fain. Îți dai seama, chiar era un exercițiu la un moment dat, se recomanda și eu la un moment dat am fost la un training în care ni s-a spus să ne scriem o scrisoare pentru noi cele din Mhm. viitor, și să o deschidem peste vreo 5 ani era atunci când am fost eu la exercițiu și chiar am deschis, scrisoarea respectivă și am rămas Oh, uimită de cât de multe lucruri, chiar m-am emoționat pentru că, într-adevăr, noi de multe ori nu putem să ne proiectăm fie în trecut, fie în viitor. Ne lăsăm cumva conduși de emoția momentului, dar de fapt când ne uităm așa long term pe lucruri, ne dăm seama că, stai puțin, câte lucruri se întâmplă și nu suntem, adică chiar avem motive să fim mândri de noi, iar eu sunt foarte mândră de tine, de tot ceea ce ai făcut, pentru că mi se pare că ai făcut un progres foarte mare în tot timpul ăsta, iar faptul că ai creat acea structură și ai creat-o din interiorul tău cumva, fiind aliniată cu tine și cu ceea ce tu îți dorești, cred că asta cumva, asta mă face pe mine să fiu super, super mândră de tine și să te felicit din toată inima, că e, cum ai zis și tu, este un proces și mulți oameni nu văd procesul, văd doar destinația. Și atunci e exact. important că tot să vedem cumva procesul și să-l onorăm fix așa cum este el. Ce Și crezi că a făcut vreau diferența? să zic o chestie la asta Te cu, rog, cu scrisoarea. Eu fac chestia asta cu scrisoarea în fiecare an. ce Adică tare! de Revelion eu îmi scriu scrisoare către mine anul viitor. Și încă o chestie este că cred că Ana de la 30 de ani, să zicem, de la top 30 de ani, da, peste 5 ani, ar fi super mândră că am făcut pasul ăsta de acum, știi? Că am inițiat chestia asta și că am făcut chestia asta. Ce Mereu tare! când iau o decizie, mă gândesc la mine peste 5 ani, peste 10 ani și Wow! așa iau deciziile bune. Wow! Asta e un lucru de care cred că cu toții e important să ținem cont, Mhm. și chiar e foarte, foarte valoros. Mă gândeam așa, și eu, știi că mai vorbeam că zic că uneori zici că sunt, prea în vârstă pe lângă tine, dar nu e așa, sunt doar câțiva ani între noi. Dar exact cum ai zis și tu, că dacă te uiți peste tine la cea de peste câțiva ani, E e foarte fain tot sentimentul și să te uiți în spate cu Mhm. 5 ani, să dai seama că de fapt, Dumnezeule, uite în ce punct erai acum 5 ani și uite de fapt ce s-a întâmplat acum. Pentru că noi de fapt subestimăm lucrurile pe care le putem face într-un termen mai mare de timp și supraestimăm ceea ce putem face într-un termen foarte scurt. Chiar era un citat pe fix ceva de genul acesta. Pe termen scurt, dacă ne uităm, nu ni se pare că se întâmplă mare lucru de la o zi la alta, dar de fapt, dacă punem zi cu zi și creăm așa un context pe o perioadă medie mare, deja de timp, deja cumva lucrurile se văd foarte, foarte diferit. Așa că, Da. da, tot procesul ăsta cred că e o lecție pentru noi toți, să învățăm să ne bucurăm de proces în sine, nu doar de destinația Mhm. pe care o avem. Ce fain. Ce crezi că a făcut, diferența? De exemplu, acum în tot ceea ce ai, reușit să faci în ultimele luni față de, nu știu, ultimul an. Nu știu, e ceva ce crezi că a făcut diferența care te-a dus în punctul acesta? Lucru Ce am pe făcut înainte să iau decizia asta? da, da. Dacă e ceva acum ce crezi că a făcut diferența acum, faptul că, nu știu, ai luat o decizie sau dacă ai făcut ceva diferit. Mm, ce a fost diferit a fost că am vrut să renovez, să reinventez toată munca mea. Mhm, Că nu eram mulțumită cu cât ofer și cum mă prezint. mhm, Și atunci a fost un an, eu ce am făcut, decizia pe care am luat-o ca să ajung aici a fost să plec din țară, să-mi iau un an liber, să zicem, liber în sensul că am muncit, am mhm, lucrat și am renovat absolut tot ce înseamnă doctor acupuncture, absolut tot. mhm. Ce fain. Asta a fost decizie, da. Și mi-am dat timp să rescriu lucrurile astea. Ăsta e un exemplu pentru contextul acela în care, în momentul în care vrei să începi să construiești ceva mare și ceva măreț care să te reprezinte, să fie din tine, înainte să începi să construiești, prima dată poate trebuie să faci puțină curățenie și ordine, să Mhm. deconstruiești lucrurile, să le pui cap la cap și abia după aceea să începi să construiești lucrurile sustenabil pe o fundație cât se poate de solidă și de sănătoasă și sustenabilă până la urmă. Exact. Asta s-a întâmplat, da. Fain, Și super. trebuie să desconstruiesc tot și să reconstruiesc cum văd. Cum văd eu acum și în viitor.
Ce fain. Ce Plus tare. că o fundație solidă nu o să se facă în jumătate de an, un an. Mhm, mhm, Jumătate de an, un an pot să zic că da. mhm, Asta în cazul meu. mhm, În mhm. cazul meu. Plus că Exact. eu fac și produsul, am venit și cu un produs, am venit și cu o platformă, am venit cu chestii noi. Mhm, mhm. Da, răbdare și empatie cu noi înșine, să ne Da. bucurăm și să ne onorăm toate eforturile astea pe care le facem. Mhm. Ok. Dacă ar fi, să zicem, să vorbești cu cineva care se gândește să își facă acum un produs sau un program digital, uh, Mhm. nu știu, ce îi spune sau ce sfat ei da, ce recomandare ei da? Cred că mm, cred că în viitor nu cred că vom mai putea lucra să fim doar niște vânzători, Mhm. Ok. ci trebuie să ofer oamenilor o experiență, Mhm. o, un ghidaj personalizat și lucrurile cred că nu o să mai stea cum s-a întâmplat înainte. Gen, nu mai putem să ne facem meseria așa cum era. Mhm. Ok. Și trebuie să existe o schimbare în fiecare domeniu, după părerea mea. Mhm. Pentru că avem internet, avem AI, avem 11.000 de instrumente care ne ajută să ne dezvoltăm pe noi, să ne dezvoltăm meseria, cât să o facem la cel mai înalt nivel. Mhm. Și um, de asta cred că să încep să-ți faci un produs digital este a must. Adică nu o să mai poți fără. Ok. Asta e părerea mea. Mhm. Nu o Mhm. să mai poți fără și trebuie să te apuci. Ok, deci nu mai stați pe gânduri, apucați-vă de treabă. Trebuie să te apuci, da. Asta e părerea mea. Asta Mhm. e părerea mea. Super. Și zic asta din perspectiva meseriei mele, unde practicienii și colegii mei, noi am fost învățați să avem un soi de respect, dar un respect puțin exagerat față de profesorii noștri, față de maestrii noștri, să nu le încălcăm părerile. Dacă ei au zis o chestie, tu nu o testezi să vezi. Și nu se va mai întâmpla asta. Adică meseria mea, care e de 3.000 de ani, de 4.000 de ani, o să pot să o fac pe net. O Mhm. să pot să fac la un click distanță cu pacienții mei. Oamenii, maestrii de acum 3.000-4.000 de ani, dacă aveau internet și ei făceau la fel. Mhm. Sigur că asta. Și pentru mine asta a fost impostorul meu. Zic, mamă, cum fac eu meseria asta? Care au fost maestri, erau Jesus, aia cu puncturii, să o fac eu pe net. Ei, uite că se poate. Și o să fie super cool. Ce tare! Bravo pentru Da. inovație. Știu că noi mai vorbeam că în tine e așa un Mhm. spirit inovativ și Da. ăsta e un lucru foarte fain pentru că nu mulți oameni îl au. E un dar al tău și e important Da. cumva să-l vezi, să-l onorezi și să-l oferi lumii, exact așa cum este el, pentru că, așa cum ziceam, este un dar al tău. Și Mhm. e fain, e foarte fain să-l ai. Ok, super. Eu îți mulțumesc tare mult pentru tot ce am povestit. Mă bucur că ți-a servit tot procesul Mhm. și să-ți aducă către tine, cumva să vină în cele ce urmează, să vină către tine tot ceea ce tu ai nevoie și tot ceea ce tu îți Mhm. dorești. Asta e cel mai important și să ajungi la toți oamenii care au nevoie de tine. Pentru că sunt niște lucruri foarte faine pe care tu le faci și sunt atât de mulți oameni care au nevoie de tine, doar să audă de tine, să vadă exact ce pot lua de la tine și să se bucure și să obțină rezultatele pe care și le doresc și pe care și tu la rândul tău le promiți. Așa că îți mulțumesc tare mult pentru discuție. Te mulțumesc. Și mă uit acolo la portocalele ale tale. Crezi că mă duc și să mănânc niște portocale? Sunt Chiar cele mai bune portocale pe care le-am mâncat vreodată. Ups, am vrut să zic greșeală. e fain. Și apropo de ce spuneai tu, uite cât de fain este partea aceasta de online, de digital, pentru că eu sunt din Arad și la mine e cerul senin, e frumos, dar e semi-iarnă. Și la Mhm.
este, tu în Portugalia ești cu portocalele prin spate și de fiecare dată când ne conectam, la mine parcă fulguia, la tine parcă era soare, erai mai eu, că mi-aduc aminte cât de fain. Deci putem să călătorim peste tot în lume, odată ce înțelegem mecanismul din spatele online-ului și cum putem să ne folosim și noi la rândul nostru de toate beneficiile pe care le oferă până la urmă. De-aia un produs digital e un must. Super. Nu se Asta mai poate e fără. de Cred asta că este yes. highlight-ul. Da. Super. Bun, îți mulțumesc tare mult, Ana, să ai o zi minunată, însorită, exact așa cum este la tine și rămânem aproape, că abia așteptăm să vedem tot ce urmează de la tine. Next episode. Da. Next chapter. Exact.